Accidentul s-a produs duminică noaptea pe drumul național 22C între localitățile Nisipar și Castelu. Cauza principală a fost neadaptarea vitezei la condițiile meteo și probabil consumul de alcool. Șoferul a pierdut controlul volanului și s-a izbit de un copac aflat pe marginea drumului. La fața locului au sosit echipele de intervenție de la poliție, SMURD și ambulanță. Conducătorul autoturismului Dacia a circulat pe drumul național 22C dinspre Constanța spre Megidia și ajungând la kilometrul 33, deoarece nu a adaptat viteza la condițiile de drum, ploaie torențială, carosabil umed, pierde controlul direcției de mers, părăsește partea carosabilă în dreapta și se lovește violent de un copac. În urma accidentului, la fața locului a decedat un minor care se afla pe bancheta din față, un autoturism, și a rezultat vătămarea corporală a altor 3 persoane din mașină. Din păcate, pentru tânărul în vârstă de 13 ani nu s-a mai putut face nimic. Un alt pasager al autoturismului, care a necesitat intervenția medicilor, a fost preluat de ambulanță și a ajuns la Spitalul Municipal din Medgiria. Cele 4 persoane care se aflau în mașină sunt din localitatea Nisipari.